Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Apocalipsa cu Zombie 5. Bine, e un joc tot de la aia care face jocuri, cum se numește? Aia care face jocurile Empire. E tot un joc de la ăștia. Și astăzi aș vrea să dau totul foarte, nu chiar atât de hard. Și aș vrea să supraviețuiesc 50, 20, 30, că nu am eu răbdare să supraviețuiesc 20 de zi, 100 de zile, de fapt. Ok, prieteni, deci prima mea idee e să... Oh my god. Deci prima lui idee e să se ducă la baie. Să mă, te duci așa cu mașina. Hai, că s-a pus acolo. Cred că zombalăile cu mașina îl distrugă Apocalipsa zombalăile. Văd că nebunul ăsta de zombie are un pistol. Iartă-mă, găină. Bun. What the... Ioi, bazmet. Bro! Ioi, bazmet. Bun, dar ce cap are zombalăul ăsta? Are cap din titanium. Ok, prieteni, voi face ceva ca să nu ziceți că frichi. Să vedem dacă chestia asta chiar merge ca și în Wrestling Empire. Iai, robotul! Iai, bazmet. Păi câtă putere are ăsta? De gârlă direct. Putere la greu. Uite. Mamă,
skin-ul ăsta e atât de OP. I-a scos toate membrele din prima. Yo, mamă, pe chiar ar fi super OP dacă așa avea skin-ul ăsta la comun. Yo, e boss, bă. Ți-a zburat capul, mă? Ah. Semnătura! Really, nigga? Yay, baby! Și... Oh, da! Răzburare! Unde vă duc, domnule? Vă costă 10 lei plimbare. Aia, auzit? Instant aici. Astea sunt vaințuri sau bani? Zombie. Am nevoie de arme. Ui, bă, o ninge. Fuck, dacă e m-am dus, naibii. Păi e un zombie robot. Fără de robot. De ce aș vrea să mi se ducă mâna? Să mi fac o mână robotizată. Dar nu prea cred că o să se întâmple. Să-mi fac eu o mână din titanium. Era nevăzut că n-ai cum să nu, că n-ai cum să mă lovești. Cam ușurile, să dau cu sângele tău, că... Băi. Bun. Și semnătura tipul ăsta e doar asta. Oh, nu. Bă, tipul ăsta face noroc. What the fuck? Na, clasic. Ai, de roc. Ăla are un pistol. Oh, nu asta. Oh, mersi. What? Măcar are glonț. De fapt, prieteni, voi supraviețui cât pot eu.
Bro, nu e al tău. Dăm pistolul. What the fuck, de pula, a ieșit din gunoi. Stai mă, nu așa să facem. Manda, Shrek! Ne batem ori cu oamenii, ori cu zombie. Și ăsta e Stone Cold Steve Austin. Nu, man. Uite, zombalul ăla era indestructibil. Eu, hai, boss, mă. Pleacă! Omoară! Stai nițel. Iai, man. Pe harta anterioară am uitat că am adus tonomatul ăsta să am mâncare infinită. Deci chiar mi-a mers. Am rezistat vreo 23 de zile, 28 de zile până m-am cam plictisit. Să vedem în ce zi, ziua 2. Bun, prieteni, să vedem, nu știu. Ne vom vedea pe data viitoare, chiar în ziua 3 sau 4. Bun, prieteni, pa, pa!